Salutare, dragi prieteni, eu sunt Alex și am revenit cu un nou episod la Porumbei. Ce avem toți porumbei? Am băgat o pereche la împerecheat. Acolo avem o pereche de voiajori care mi-a scos un nou. Mâine mi-l va scoate pe al doilea. Aici avem paie la porumbei, mâncare, ne-am pus albastru de metil și să trecem la iepuri. Și mai am o pereche de porumbei, eu mă la împerecheat. Am revenit. Aici avem perechea care am băgat-o la împerecheat. Nu știu dacă seara au împerecheat. N-am avut timp să-i urmăresc. Și ei tot albastru de metil au. Vreau să-mi scrieți în comentarii de ce porumbei care au un nou, mâine el va scoate pe al doilea, de ce nu prea stau pe ouă. Sau vor sta după ce îl vor avea și pe cel de-al doilea. Și avem epuroaica. Gestantă. Cam săptămâna viitoare ar trebui să înfete. Trecem la cealaltă epuroaică. Și avem epuroaica cea neagră. Cu minte. Și ea trebuie să fete o săptămână sau două. Trecem la epuroi. Și cam atât cu acest episod pe ziua de astăzi. Vreau să strângem la acest videoclip măcar 10 like-uri și 25 de abonați. Eu am fost Alex și ne vom revedea data viitoare.